Adevărul este că organizarea bucătăriei dă bătăi de cap multora. Avem de sortat și de depozitat veselă, care la rândul său este formată din mai multe piese, dar și produse alimentare ce trebuie să rămână la îndemână. Cea mai mare provocare o reprezintă însă alimentele perisabile și proviziile ce trebuie consumate la timp pentru a nu ajunge la coșul de gunoi. Separatoarele pentru sertare, coșurile ce se pot agăța de uși, recipientele cu mai multe compartimente, toate contribuie la crearea unui flux eficient și logic în una dintre cele mai folosite și aglomerate încăperi din casă. Ele se găsesc adesea în oferta magazinelor Lidl, așa că urmăriți catalogul retailerului pentru a nu le rata. Organizarea ne ajută să avem un stil de viață sustenabil, în acord cu mediul, cu natura și, totodată, să fim mai eficienți. Iar pe cât de important este să planificăm meniul săptămânii, pe atât de practic este să stocăm mâncarea corect în funcție de temperatură, de nivelul de umiditate și de termenul de valabilitate. Despre alimente și provizii îți povestesc mai multe în clipurile dedicate organizării frigiderului și cămării. În cele ce urmează îți voi arăta cum poți reduce risipa alimentară cu ajutorul soluțiilor de organizare dedicate bucătăriei. Ce vom găti astăzi, mâine, stă la vedere, pe rândurile din față, la o întindere de mână. În spate și pe rafturile de sus merg doar stocurile ce se pot consuma în decurs de mai multe săptămâni. Începem prin a alcătui categorii și a le grupa logic. Spre exemplu, pastele făinoase merg depozitate în dulapul cu pâine și cu cereale, pentru că se păstrează în condiții similare, iar sticlele cu sosuri fac casă bună împreună cu cele de ulei. Condimentele stau mai bine pe blatul de lucru, unde pregătim mâncarea, sau într-un sertar de lângă și nu în apropierea aragazului ori a cuptorului, pentru că se usucă mai rapid și își pierd din savoare din cauza temperaturilor ridicate. Iar când asta se întâmplă, direcția este numai una, la gunoi. Iar acolo este de dorit să ajungă doar ambalajele și resturile menajere. În rest, sunt doar bani aruncați pe care am fi putut folosi pentru hobby-uri sau pentru un city break. Un alt aspect de organizare are legătură cu măsurarea și cântărirea produselor alimentare. Cântarul și instrumentele gradate sunt practice pentru a porționa corect mâncarea, pentru noi și pentru familia noastră, nu doar pentru a respecta rețetele și pentru a avea o dietă echilibrată. Așa că este indicat să avem tot timpul la îndemână astfel de instrumente. Iar pentru a nu rămâne fără inspirație, punem cărțile de bucate fie pe un colț de pervaz, fie pe polițele deschise. Să ne pice în mână ușor, mai ales când stocurile casei sunt incomplete și trebuie să combinăm ce ne-a mai rămas prin frigider și prin cămară. Grijă mare și la alimentele care ne rămân și la modul în care le depozităm. Dacă obișnuim să porționăm ori să împărțim ingredientele pe mai multe zile, atunci este util să stocăm ce rămâne în recipiente, preferabil din sticlă, pentru a vedea conținutul. Acest lucru funcționează ca un reminder. Mulți uităm de sfertul acela de pungă de paste pe care l-am pus prin spatele vreunui dulap când am făcut budincă și nu le-am folosit pe toate. În cazul în care avem castroane și caserole prin care nu se vede conținutul, lipim etichete și scriem data la care expiră produsele din interior. În felul acesta ne asigurăm că vom consuma totul în timpul recomandat. Organizarea bucătăriei trebuie corelată cu obiceiurile sănătoase ce ne ajută să mai reducem din risipa de alimente. În cazul în care aprovizionarea este făcută de mai multe persoane, punem lista de cumpărături undeva la vedere, pe frigider sau pe ușa de la intrare. Sau folosim o aplicație mobilă ce permite utilizatorilor să bifeze în timp real
articolele achiziționate,